Iubiți frați și surori, doamnelor și domnilor, cuvântul lui Dumnezeu pentru seara aceasta este în cartea profetului Samuel, 2 Samuel, capitolul 24, versetul 14. 2 Samuel 24 cu 14, unde cuvântul Domnului spune în felul următor. David a răspuns lui Gad: sunt într-o mare strâmtorare. Oh, mai bine să cădem în mâinile Domnului, căci îndurările lui sunt nemărginite, dar să nu cad în mâinile oamenilor. Amin. Iată un verset dintr-o istorie la capătul domniei lui David. David ajunsese un împărat mare, prin îndurarea lui Dumnezeu cucerise toate regatele din jur, bătuse pe toți vrăjmașii lui și-i făcuse să-i fie supuși și să-i plătească bir, dar toate biruințele lui David s-au datorat lui Dumnezeu, îndurării lui Dumnezeu. Domnul a mers înaintea lui David, a umplut de groază regatele cu care el intra în conflict și Israel nu avea altceva de făcut decât să pedepsească, să execute mânia lui Dumnezeu împotriva acestor regate. Însă David are un moment de slăbiciune, ca cei mai mulți dintre oameni. Acum când se vede în apogeul puterii, își spune: oare abilitatea mea militară, abilitatea militară a generalilor mei, cum era Ioab, abilitatea militară a oștirii mele, ne-a dus în această posibilitate? Sau ce? Și de ce ea? El se simte ispitit, sigur, din partea celui rău, să numere pe Israel. Nu că lucrul acesta este un lucru rău, să numere pe Israel. A fost numărat de atâtea ori. Dar pentru că David vrea să numere pe Israel, să vadă peste ce armată domnește el și cu ce armată a făcut realizările care le-a făcut, lucrul acesta n-a plăcut lui Dumnezeu. Și de aceea, mânia lui Dumnezeu a venit peste Israel. Și această mânie a lui Dumnezeu a făcut mai mari ravagii decât un război. Cuvântul Domnului spune, versetul 13, Gad fiind un profet pe vremea lui David, Gad s-a dus la David și i-a făcut cunoscut lucrul acesta zicând: vrei 7 ani de foamete în țară, în țara ta, sau să fugi 3 luni dinaintea vrăjmașilor tăi care te vor urmări, sau să bântuie ciuma 3 zile în țară? Acum alege și vezi ce trebuie să răspund celui ce mă trimite la tine, adică lui Dumnezeu. Și David, după cum mărturisește el, este într-o mare strâmtorare. Ce va alege? Știe ce înseamnă foamete? Israel a mai trecut prin foamete,
și mai ales în perioada de început a acestei țări, dacă vreți să spunem așa, pe timpul lui Iacob și al lui Iosif, apoi Israel și David a mai trecut prin perioada aceasta în care să fie urmărit de vrăjmași și să nu știe unde să se ascundă, să caute peșteri și locuri prin pustie unde să poată să scape. Și de asemenea, mâna Domnului să lovească cu ciumă timp de 3 zile, nu este un lucru simplu. Nu este un lucru simplu deloc să te simți la încurcătură, să te simți în strâmtorare. Mai târziu, de exemplu, în Noul Testament, Apostolul Pavel va spune în 2 Corinteni, capitolul 6, că de multe ori am fost în strâmtorări. Care dintre noi n-a fost în strâmtorări? Cine nu s-a găsit la un moment dat în poziția în care omenește să nu știe încotro să meargă, să nu știe încotro să o ia, să nu știe care hotărâre, care măsură l-ar scăpa sau ar scăpa casa lui din încurcătura, din strâmtorarea în care se află. Deci ea, în seara aceasta, prin îndurarea Domnului, voi sta în fața dumneavoastră cu un mesaj practic, vrem să învățăm, pe care l-am intitulat Deseori în strâmtorări. Deseori în strâmtorări. Când o veste cumplită vine împotriva ta sau împotriva unui membru din casa ta, ești la strâmtorare. Nu știi să stai mai mult în post, să vezi ce se întâmplă, să investești toate economiile pe care le-ai făcut mergând la cei mai buni doctori despre care ai auzit și ți-au fost recomandați și până la urmă să nu te alegi cu nimic, este o mare strâmtorare. Poate că copiii tăi au luat-o pe drumuri ciudate, droguri, viață destrăbălată, s-au lăsat de școală, de facultate și s-au alăturat de haite, pentru că așa sunt numite, de tineri care sunt certați cu legea, certați cu bunul simț, certați cu respectul, certați cu societatea. Și te uimești, te miri. Cum se poate? Copilul meu a crescut în pocăință, a crescut în biserică. Cum a putut să ajungă să aibă astfel de alegeri? Tu personal te simți într-o mare strâmtorare. În cuvântul din seara aceasta ne vom uita la 4 mari adevăruri pe tema aceasta, a strâmtorării. Și primul mare adevăr este tocmai acesta care dă titlul mesajului. Deseori în strâmtorări. Care dintre noi nu a fost încercat până acolo încât abia găsește o cale de respirație? O oră sau două de odihnă. Pentru că atunci când ești strâmtorat, când ești prins ca într-o menghină, nu poți să te odihnești. Nu poți
să-ți răcorești mintea, pentru că gândul tău, imaginația ta, planurile tale, gândirea ta, toate sunt acolo. Cum am ajuns aici? Cum a îngăduit Domnul în starea aceasta? Și din nefericire, nimeni nu este scutit la un moment dat de o stare de strâmtorare. David a fost împărat, a fost biruitorul lui Goliat, a fost gloria lui Israel, a fost profet, a fost numit omul din care va descinde Mesia. Și totuși ajunge la strâmtorare acum, la capătul vieții, la capătul puterilor. Apostolul Pavel, cred că este cel mai mare dintre toți apostolii care au trăit, inclusiv decât cei 12 care au umblat cu Domnul Iisus Hristos. Pentru că apostolul Pavel este un om de o putere intelectuală ieșită din comun, din obișnuit, un om care a studiat la Universitatea Timpului în Ierusalim, un om care s-a pus deoparte pentru Domnul și care, prin inspirația Duhului Sfânt, scrie cea mai mare parte din Noul Testament, mai mult decât toți 12 apostoli care au umblat cu Domnul Iisus Hristos, este un om mare. N-a fost altul ca el. Și el nu uită să spună deseori în strâmtorări: am fost amenințat cu moartea, va spune el mai târziu în 2 Corinteni 12, am fost în adâncul mării, în naufragii, am fost bătut, am fost înfometat, am fost însetat, am fost amenințat, condamnat pe nedrept. Cine nu este în strâmtorare? Noi, ca biserică, am trecut prin strâmtorări, tot felul de crize, tot felul de probleme. Ne-am străduit să facem voia Domnului și cu toate acestea au venit vânturi peste noi, au venit furtuni peste noi, au venit încercări peste noi, ne-au fărâmițat, ne-au redus ca număr. Și simțim efectul. Viața nu ne scutește, viața de credință nu ne scutește de strâmtorări. Deseori în strâmtorări. Dacă n-ai fost până acum, nu vreau să fac o profeție care să te sperie, dar vei avea de aici încolo. Pentru că nu este om care să nu treacă prin strâmtorări. Așa ne învață Sfânta Scriptură. Dar trebuie să menționez că orice strâmtorare, orice încercare, orice ispită chiar, nu este peste măsura ta sau a mea spirituală, este pe măsura noastră, așa cum va spune Sfântul Apostol Pavel în 1 Corinteni 10:30, nu v-a ajuns nici o ispită care să fie peste puterea voastră, iar textul grecesc este: nu v-a ajuns nici o ispită care să nu fie comună, tipică oamenilor. Nu-i peste puterea voastră, nu-i peste inteligența voastră, nu este peste puterea voastră spirituală, pentru că Domnul nu poate îngădui peste noi lucruri care să ne copleșească și din care să nu ne putem reveni. Problema este ce reacție avem noi în momentul strâmtorării, în momentul încercării. Deci, primul lucru
pe care trebuie să-l vedem în viața de credință este acesta. Deseori în strâmtorări. Al doilea lucru pe care trebuie să-l vedem când vorbim despre strâmtorări este acesta. Că în viață suntem deseori puși între două situații. Spune, o, mai bine să cădem în mâinile Domnului, dar să nu cad în mâinile oamenilor. Deseori suntem într-o situație în care va trebui în final să luăm o decizie. Este greu să spui care decizie va fi cea mai bună. Dar nu este greu deloc să fii convins că decizia cea mai bună este întotdeauna să fii de partea Domnului. De partea Domnului. O, mai bine să cădem în mâinile Domnului, dar să nu cad în mâinile oamenilor. În viață vei fi între două circumstanțe, între două decizii. Va trebui să iei o hotărâre, va trebui să decizi. Acum se vede maturitatea spirituală. Acum se vede încrederea pe care o avem și în cine avem această încredere. Acum se vede felul în care umblăm cu Dumnezeu. Dacă oamenii ne influențează mai tare, vom lua decizii după înțelepciunea oamenilor. Aduceți-vă aminte de acest mare om al lui Dumnezeu cu care Dumnezeu s-a lăudat chiar în fața diavolului, Iov. Când Domnul îl îngăduie în încercare, soția lui a venit la el și a spus, blastă-mă pe Dumnezeu și mori. Asta a fost sfatul ei. Convingerea lui Iov a fost aceasta. Oare nu se cuvine să rămânem credincioși Domnului și în încercare și să primim lucrurile rele ca pe cele bune dacă vin tot din mâna lui? Pentru că Domnul are o cale prin care să te scoată din impas. Să te ridice din impas, să mă scoată din impas. În viață suntem puși între două decizii. De aceea vă aduc aminte în această seară toți aceia care sunteți la strâmtorare într-un fel sau altul. Nu decideți după sfatul oamenilor, chiar dacă se pare că sfatul lor este logic. Decideți după îndurarea lui Dumnezeu. Cel ce are milă în orice vreme de noi, indiferent ce strâmtorare vine, indiferent cât de vinovați suntem, dacă n-am pierit, dacă n-am murit încă, însemnează că suntem în centrul atenției Lui. Și de aceea, decizia noastră trebuie să fie să rămânem cu Domnul. Să alegem să stăm de partea lui Dumnezeu. Așa cum va spune Habacuc, chiar dacă toate se năruie, toate pierd, vine foamete, vine ciumă. Eu tot mă voi bucura în Domnul. Pe El îl voi face culmea bucuriei mele. Thank you. Cineva vrea să ia plata unui predicator. Poate Domnul să ne izbăvească din necazurile noastre? Întotdeauna.
Este Domnul dispus să ne izbăvească din necazurile noastre? Întotdeauna. Este Domnul de partea noastră, a celor ce ne încredem în El? Este. El nu este împotriva noastră. El este pentru noi câtă vreme Îl slujim. De aceea, dacă ne uităm în viață, într-adevăr, deseori suntem în strâmtorare. Al doilea lucru, deseori suntem între două probleme. O problemă omenească și o problemă dumnezeiască. Pentru noi, alegerea să fie Domnul. În al treilea rând, deseori în viață trebuie să alegem, trebuie să alegi. Zice David, o mai bine să cădem în mâinile Domnului. El a ales ce să se întâmple cu el. Doamne, sunt la strâmtorare. Oameni nevinovați au murit. Și uitați-vă cum va vorbi David. Este greu să găsești un om ca David. David, văzând pe îngerul care lovea pe popor, este versetul 17 și 18, a zis Domnului, iată că am păcătuit, eu sunt vinovat, dar oile acestea ce au făcut? Mâna ta să se îndrepte, dar împotriva mea și împotriva casei tatălui meu. Este extraordinar să auzi asemenea cuvinte. David spune, Doamne, a venit ciuma, pentru că eu sunt vinovat. Nu mai lovi suflete nevinovate. Nu mai lovi ființe nevinovate, pentru că decizia am făcut-o eu să număr pe Israel. Dacă tot ai nevoie de răzbunare, lovește-mă pe mine și casa mea. Mai bine pierd eu, pentru că și de pierd știu că mă duc în brațele tale. Dar trageți sabia, trageți mânia. În viață trebuie să facem o alegere. Și de aceea în această seară întrebare este, ce alegere faci? Când necazul vine peste tine, unde te întorci? Către cine? Către cine strigi? După cui ajutor te întorci? Oare n-ar fi mai înțelept să ne întoarcem spre Domnul? Spre mila Lui, spre bunătatea Lui? Eu cred că da. Eu cred că da. David este atât de sincer încât este de-a dreptul copleșitor. Cum se poate să vorbească un împărat cum vorbește David? Oile acestea n-au făcut nimic rău. Știți ce vrea să ne spună lucrul acesta? Uită-te la casa ta, în ce stare se află casa ta. Și dacă te uiți cu atenție, spune-i Domnului, Doamne, familia mea este nevinovată, eu sunt vinovat. Din cauza mea a ajuns familia în starea aceasta. Te rog, mai bine, lovește-mă pe mine, atinge-te de mine, dar lasă-mi soția, lasă-mi copiii, lasă-mi nepoții, să nu sufere ei din cauza mea. Așa cum va spune în altă parte chiar David, Doamne, să nu sufere din cauza mea cei ce nădăjduiesc în Tine. Este mare lucru. Este mare lucru.
să te pui chezaș cu viața pentru semenul tău. Deci în viață, încă o dată, în primul rând, deseori suntem în strâmtorare. Este un adevăr. Doi, deseori suntem între două situații, omenească și divină. Alege pe cea divină. Alege pe Domnul care e de partea ta. Trei, deseori trebuie să alegi în mâna cui vrei să cazi. Cine vrea să se ocupe de tine? Oamenii sau Dumnezeu? Eu cred că între noi și Dumnezeu e o mare diferență. Noi suntem părtinitori. Noi suntem răzbunători. De multe ori nu putem să iertăm, nu putem să uităm. Dar Domnul deseori vorbea cu Israel și spunea: nu mi-ai făcut aceasta, nu mi-ai făcut aceasta, nu m-ai ascultat, n-ai umblat în legile mele. Și auziți ce spune: dar eu, zice Domnul, pentru mine te iert. Pentru El, pentru numele Lui cel Sfânt. Pentru că nu vrea să-și dezonoreze numele răfuindu-se cu mine un netrebnic, un păcătos, un neputincios. Ar putea să o facă în orice moment, pentru că El este singurul care are dreptul de viață și de moarte asupra noastră. Dar să uite cu milă la mine, să uite cu milă la tine. Glorie Domnului! Deci în viață trebuie să alegem. Și alegerea pe care vă invit să o facem este să avem alegerea lui David. Mai bine să cădem în mâinile Domnului. Și apoi, în al patrulea rând și în ultimul rând, ceea ce trebuie să observăm în strâmtorări, în necazuri, în probleme, este mila lui Dumnezeu. Căci îndurările lui sunt nemărginite. Care dintre noi putem să ne lăudăm că am rezistat până aici în viața de credință din pricina noastră și nu din pricina Domnului? N-a fost mila Domnului cu noi? Cu mine a fost mila lui Dumnezeu. M-a scăpat de la moarte, mi-a păstrat viața, mi-a păstrat familia, mi-a păstrat mântuirea, mi-a păstrat slujirea, mi-a păstrat îndurarea și bunătatea Lui. Cum să nu-I mulțumesc și cum să nu-L slujesc? Întrebarea mea este: poți tu să vezi bunătatea Domnului în viața ta? Poți să vezi mila lui Dumnezeu în viața ta? Poți să vezi îndelunga Lui răbdare în viața ta? Te invit să o vezi, pentru că dacă suntem încă în casa de rugăciune, aceasta este mila Domnului. Este îndurarea lui Dumnezeu. Este bunătatea lui Dumnezeu. Cât de mare a fost bunătatea Lui față de noi prin toate vânturile prin care am trecut. Iată-ne că încă suntem în casa de rugăciune. Încă ne putem numi copii ai lui Dumnezeu. Și încă putem să ne bucurăm de mântuirea Lui și de slujire înaintea Lui. În seara aceasta aș vrea să te invit să te uiți bine în viața ta. Ești cumva prin strâmtorare? Deseori în viață suntem în strâmtorare. Apoi, deseori în viață suntem între două situații, una omenească și una dumnezeiască. Treci de partea Domnului. Alege mila lui Dumnezeu să lucreze cu tine. Apoi, în viață, va trebui să iai o decizie. Decizia este nu să faci pe placul oamenilor,
că dacă treci de partea oamenilor, dacă treci de partea mulțimii, vei păcătui. Înțelepciunea lui Dumnezeu ne învață să trecem de partea lui Dumnezeu. O, mai bine să cădem în mâinile Domnului. Crezi tu lucrul acesta? Doamne, îndură-te de noi. Ai milă de noi. Și apoi în final, trebuie să vezi că dacă te lași în mâna Domnului, te-ai lăsat în mâna îndurărilor lui Dumnezeu. De aceea, Ieremia va spune în momentele cele mai cruciale ale existenței lui personale și ale existenței lui Iuda. 70 de ani de robie. Și împăratul a întrebat, crezi că asta este? Da. 70 de ani de robie și vă sfătuiesc să acceptați această hotărâre din partea lui Dumnezeu. Oricine se va opune acestei hotărâri va pieri de sabie de mâna împăratului Babilonului. Dar după ce spune lucrurile acestea, el se întoarce către Domnul cu smerenie și spune, ceea ce mă face totuși să mai nădăjduiesc este ce? Este că îndurările Domnului nu s-au sfârșit și bunătatea Lui se înnoiește în fiecare dimineață față de noi. Am avut parte, frați și surori, doamnelor și domnilor, de o zi binecuvântată, o zi în care de dimineață îndurările Domnului s-au înnoit față de noi. Și înnoirea lor a însemnat viață, a însemnat biruință, a însemnat vindecare, a însemnat pace, a însemnat unitate, a însemnat purtare de grijă. Așa este Domnul. Da, deseori în strâmtorare, dar de fiecare dată în atenția lui Dumnezeu. Domnul a spus pe vremea lui Ieremia, mă voi bucura să le fac bine și nu rău. Domnul spune și pe vremea noastră, mă voi bucura să le fac bine și nu rău. Doamne, îți mulțumesc că Tu te uiți cu milă spre Emanuel. Îți mulțumesc că te uiți cu milă spre casele noastre. Și îți mulțumesc că te uiți cu milă spre fiecare din noi individual, fiindcă ne iubești. Înțelepțește-ne, Doamne, în această vreme de strâmtorare, să te alegem pe Tine, pentru că atunci alegem îndurarea și bunătatea Domnului. Amin. Ne ridicăm în picioare, medităm la cuvântul pe care Dumnezeu ni l-a trimis, ne gândim la frumusețea Lui și la adevărul Lui, lăsând cuvântul Domnului să pătrundă în inimile noastre și ne rugăm Domnului să putem să mergem acasă cu acest cuvânt în inimile noastre, cu această convingere și încredere că Dumnezeu este de partea noastră. Alegându-L pe El, am ales viață, am ales biruință, am ales binecuvântare. Amin?